Bine ați venit pe canalul nostru! Astăzi vom explora un subiect fascinant și înfricoșător deopotrivă, top 7 al celor mai periculoase insecte din lume. Dacă vrei să afli care sunt insectele ce pot reprezenta o amenințare reală pentru oameni, rămâi cu noi până la final. Țânțarul Anofel. Țânțarii din genul Anopheles sunt responsabili pentru transmiterea malariei, o boală care provoacă aproximativ 400.000 de decese anual la nivel global. Pe lângă malarie, țânțarii transmit și alte boli mortale, cum ar fi febra dengue, Zika și febra galbenă. Muștele țețe. Aceste muște, originare din Africa, transmit boala somnului Trypanosomiaza africană, care afectează sistemul nervos central. Dacă nu este tratată, boala somnului poate fi fatală. Furnica balaur, Paraponera clavata, cunoscută și sub numele de bullet ant, furnica glonț, această furnică din America Centrală și de Sud are o înțepătură extrem de dureroasă, descrisă ca fiind similară cu durerea provocată de un glonț. Durerea poate dura până la 24 de ore și este însoțită de simptome severe. Viespea gigantică asiatică, Vespa mandarinia, supranumită viespea ucigașă. Această viespe poate ajunge până la 5 cm în lungime. Înțepătura ei este extrem de dureroasă și veninul poate provoca șoc anafilactic, insuficiență renală sau chiar moartea în cazuri extreme. Albina africanizată, albina ucigașă. Aceste albine sunt un hibrid între albinele europene și africane. Ele sunt extrem de agresive și atacă în roiuri, provocând multiple înțepături care pot duce la șoc anafilactic și, în cazuri grave, la moarte. Căpușa, Ixodes scapularis și alte specii. Căpușele sunt purtătoare ale unor boli periculoase, precum boala Lyme și encefalita transmisă de căpușe. Aceste afecțiuni pot avea consecințe grave asupra sănătății umane, afectând sistemul nervos și articulațiile. Omida lonomia, Lonomia obliqua. Această omidă din America de Sud este extrem de periculoasă. Veninul său poate provoca sângerări interne masive, insuficiență renală și, în unele cazuri, moartea. Este considerată una dintre cele mai veninoase omizi din lume. Și iată că am ajuns la finalul topului nostru. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să dai un like, să te abonezi și să activezi clopoțelul pentru a nu rata următoarele noastre clipuri. Până data viitoare, fiți mereu atenți la ce zboară sau se târăște pe lângă voi.